Era tânără, frumoasă, educată și de familie bună. Cu toate astea, a declanșat unul dintre cele mai mari scandaluri de moravuri dubioase la care a făcut aluzie până și Eminescu. Un scandal care a implicat familia regală a României și care s-a stins printr-o căsătorie oarecum forțată. Despre cine este vorba, vă propun să aflăm în materialul de astăzi. Întâmplarea s-a petrecut în anul 1882 la Sinaia, unde regele Carol I împreună cu regina Elisabeta se instalaseră într-o aripă terminată a castelului Peleș, castel aflat încă în lucru, urmând ca marea inaugurare să aibă loc peste un an, în toamna lui 1883. Asta nu împiedica familia regală să organizeze sărbări, dineuri, primiri în audiențe și alte evenimente pentru care mica stațiune montană era gătită de sărbătoare. Aproape toată lumea bună a Bucureștilor se afla aici. Membrii ai guvernului, doamnele de onoare, tineri ofițeri și o serie de diplomați străini acreditați pe lângă curtea regală. Toți doreau să facă pe plac regelui și reginei, care erau îndrăgostiți de Sinaia. Pasiunea lui Carol I pentru această stațiune a început încă din anul 1866, când a fost ales domnitor al Principatelor Unite. La câteva luni de la instalarea la Palatul Regal din București, de fapt, la acea dată doar o casă boierească mai mare, și anume vechea reședință a familiei Golescu, regele vizitează mănăstirea Sinaia și rămâne profund impresionat de frumusețea naturii din această zonă. Munții cu păduri dese, aerul rece și curat, văile adânci, atmosfera liniștită, totul îi aducea aminte de locul său natal, Principatul Hohenzollern-Sigmaringen, și se hotărăște să clădească aici un castel, așa cum nu exista nicăieri în țara românească, un castel pentru reședința de vară a familiei regale. Construcția a început în anul 1873, dar până la finalizarea acestuia, regele, mai întâi singur, apoi împreună cu tânăra sa soție Elisabeta, venea destul de des și locuia la mănăstirea Sinaia, unde se amenajase un mic apartament. Pare că descriu o lume flamboiantă, colorată și veselă, care nu se prea potrivește cu caracterul auster al regelui Carol I. Pentru această latură ușor frivolă, trebuie să o luăm în calcul pe consoarta sa regală, regina Elisabeta a României. Fire artistică, poetă, pasionată de muzică, pictură și orice formă de artă care putea înfrumuseța o viață destul de anostă, petrecută lângă un rege cu un comportament mai degrabă cazon. Cunoaștem cu toții pasiunea reginei pentru poezie. A scris ea însăși și a tradus marii poeți ai vremii pe care i-a făcut cunoscuți în Europa. Carmen Silva, după numele pe care singură și l-a luat, romantică, incurabilă, era înconjurată de o mică curte formată din doamne de onoare, fete tinere și frumoase din familiile boierești de vază, artiști de toate felurile, mai mult sau mai puțin talentați, pe care regina îi susținea cu generozitate, tineri, ofițeri și diplomați care nu aveau prea multe ocazii de a petrece în mod plăcut timpul liber în această țărișoară mică de la capătul Europei, în care mentalitatea orientală nu dispăruse cu totul. Sensibilitatea, romantismul și inocența reginei i-au prilejuit și câteva încurcături, ca să le spunem așa, care au necăjit-o foarte tare și i-au adus probleme în relația cu regele Carol I și chiar episoade de boală fizică pentru care a trebuit să stea departe de țară perioade lungi de timp. Povestea de astăzi a plecat tocmai de la această naivitate și dorință de a fi plăcută de tinerele boieroaice autohtone, cărora regina le-a acordat încrederea sa. Ca orice regină de talie europeană, Elisabeta a României beneficia de o suită de doamne de onoare, unele cu care a venit din Germania,
altele fiice ale celor mai bune familii aristocrate și boierești care se luptau pentru a dobândi mai multă influență pe lângă casa regală, împingându-și odrazlele pentru a obține această poziție la curte. Desigur, domnișoarele trebuiau să îndeplinească anumite criterii pentru a fi acceptate în preajma reginei. Printre acestea, era important să beneficieze de o educație bună, să vorbească 2-3 limbi străine, printre care, dacă se putea, germana, să aibă preocupări artistice, să fie drăguțe și să se bucure de un bun renume în societate din punct de vedere al moralității. Fiecare parte implicată în acest proces urmărea un scop. Regina dorea în jurul său o curte de nivel european, care să creeze o impresie bună diplomaților străini cu care intra în contact. Familiile autohtone Văcărescu, Ghica, Bengescu, Cantacuzino, Grădișteanu își împingeau fetele în față pentru a le crește șansele unor căsătorii avantajoase și pentru a câștiga vizibilitate și influență la curte. În anul de grație 1882, printre aceste doamne de onoare se aflau Eufrosina Grădișteanu, verișoara sa Maria Asan, Lucia Ghica și o anume domnișoară Romalo, pe care istoria nu a identificat-o altfel. Favorita reginei era Eufrosina, o tânără de 24 de ani aflată la curte de 4 ani, fiica marelui boier Manolache Emanuil Grădișteanu, care era fiul lui Grigore Grădișteanu și al Eufrosinei Rosetti și era căsătorit cu Alexandrina Sița Darvari, fata căminarului Mihail Darvari. Boierul Manolache s-a implicat de tânăr în politică, a fost prefect în mai multe județe, mare pitar, mare serdar, mare paharnic, mare clucer, mare agă, apoi procuror la Curtea de Apel București și președinte la Curtea de Conturi. Fata era educată, frumoasă, înaltă, foarte plăcută și câștigă ușor dragostea reginei. Tinerele domnișoare Eufrosina, Maria și Lucia erau nedespărțite. Ziua străluceau în salonul reginei în timpul seratelor muzicale pe care aceasta le organiza sau a recitalurilor de poezie, atrăgând în jurul lor o mulțime de tineri ofițeri și diplomați cu care cochetau discret în preajma reginei. Seara însă, după ce cuplul regal se retrăgea, continuau cochetăreala și petrecerea în apartamentele lor. Tineri ofițeri sau diplomați ieșeau pe ușile principale din apartamentul regal și se întorceau prin uși dosnice, deschise de slujitori complici, pentru a se alătura tinerelor la mici recepții nocturne și nu numai. Totul a fost scos la iveală în noaptea de 26 octombrie 1882, când o santinelă de curând schimbată a surprins un tânăr diplomat strecurându-se în zori afară din castel pe fereastra camerei uneia dintre domnișoarele de onoare. Camera aparținea Eufrosinei Grădișteanu. Diplomatul era Paul Guillaume, secretar al legației Belgiei la București. Un tânăr fermecător, manierat, cu bune perspective în diplomație pe care regele Carol I îl aprecia foarte mult. Guillaume se afla la Sinaia împreună cu șeful său, ministrul belgian Jules Joris, care nu era străin de aceste escapade nocturne ale subalternului său pe care îl însoțea adesea, având și el o preferată printre doamnele de onoare ale reginei. Paul Guillaume făcea parte dintr-o familie de funcționari. Tatăl său fusese locotenent general în armata belgiană, ministru de război, aghiotant al regelui Belgiei și se pare că deținea titlul de baron. Fiul intră în diplomație și, ajuns la București, se lasă sedus de farmecele domnișoarei Grădișteanu, de care se pare că se îndrăgostește. Scandalul care a izbucnit a fost uriaș. Regele Carol a dispus efectuarea unei anchete, a ordonat îndepărtarea persoanelor compromise și a înăsprit condițiile de acces în castel.
Pe cale diplomatică a făcut presiune asupra tânărului Guillaume pentru a se căsători cu Eufrosina Grădișteanu, considerând că în acest fel salvează onoarea casei regale și pe cea a fetei. Carol I, așa cum a rămas în istorie, sobru și foarte rezervat, era preocupat de bunul renume al casei regale și al României în Europa. Tânărul regat trebuia să își construiască o reputație serioasă printre națiunile europene și astfel de derapaje nu îi făceau cinste nici lui, nici țării. Cu toate precauțiunile casei regale de a păstra discreția asupra acestei povești, totul a ajuns în presă și ziarele au vuit zile de-a rândul și nu numai în țară. Întâmplarea a fost preluată de presa austriacă, ceea ce a pus într-o lumină foarte proastă Curtea Regală a României. În societatea mondenă a Bucureștilor, deși moralitatea era destul de lejeră, faptul că un act de adulter sau astfel de legături amoroase ajungeau subiect de dezbatere publică, arunca o anatemă asupra celor implicați. Totul era permis dacă se desfășura cu cea mai mare discreție în spatele ușilor închise. O mărturie puternică asupra acestei chestiuni o avem de la Eminescu, care face referire într-o scrisoare pe care i-o trimite Veronicăi Micle în septembrie 1882 la povestea amoroasă de la Sinaia. Probabil așa cum a auzit-o discutată în casele în care era invitat. Eminescu scrie: să-ți povestesc ceva neauzit, ca semn de demoralizare adâncă care a pătruns în societatea noastră greco-bulgară. Curtea regală e un adevărat hotel. Toată lumea se întreabă ce s-a întâmplat la Sinaia. Garda de acolo a prins pe secretarul legațiunii belgice ieșind noaptea pe fereastră de la domnișoarele de onoare. În sfârșit, regele și regina n-au aflat nimic. Radu Mihai depeșează însă regelui o telegramă cifrată prin care îl anunță de tot ce se petrece la curte. Ajutanții măriei sale împreună cu domnișoarele trăiau toți în concubinaj. Regele are în obicei de a pune tocmai pe aceste domnișoare de a descifra depeșele. Din nefericire pentru ele, toate plecaseră în pădure cu galanții lor. Nimeni nu era decât regina acasă. Regina se pune de descifrează însăși depeșa și își pune mâinile în cap. În sfârșit, rege și regină pleacă în pădure la pavilionul de vânătoare și găsesc întreaga companie de domnișoare de onoare lucrată ca după comandă de întreaga companie de adjutanți. Scandal! Se zice că toți adjutanții și toate domnișoarele vor fi date afară, dar iată un scandal fără pereche în analele curților europene. Dar să ne întoarcem la eroii noștri. Eufrosina Grădișteanu și Paul Guillaume. Ei bine, regele Carol I se implică, discută cu ambele părți și propune ca soluție de aplanare a scandalului căsătoria, protagoniștii fiind liberi, tineri și, se pare, îndrăgostiți. Domnișoara și familia ar fi acceptat. Tânărul diplomat, aflat la început de carieră, se cam codea, considerând că o căsătorie atât de timpurie i-ar fi afectat parcursul profesional. Dar presiunea exercitată de rege și poate și farmecul tinerei îl conving să accepte această propunere. Paul Guillaume și Eufrosina Grădișteanu se căsătoresc la 20 februarie 1883 și la doar câteva luni distanță se naște primul copil al familiei, Gustave. Cuplul a avut 4 băieți. 2 dintre ei, Gustave și Jules, au făcut carieră în diplomație. Gustave s-a întors la București ca ministru plenipotențiar între 1928-1930. Jules a avut un post de secretar de legație la București în 1920. A fost apoi ambasador al Belgiei în China foarte mulți ani, apoi în Franța, ocupând o poziție importantă pe lângă guvernul belgian în procesul de mediere a abdicării regelui Leopold al III-lea.
Aceștia au păstrat bune relații cu descendenții rudelor din partea mamei, adică familia Grădișteanu. În umbra acestei povești s-a aflat o alta, de care s-a vorbit mai puțin în epocă, și anume relația Luciei Ghica cu maiorul Nicolae Vlădoianu, adjutantul regelui și unul dintre cei mai apropiați colaboratori ai acestuia. Adjutantul îl însoțea pe rege în deplasări, transmitea ordine, participa la activități protocolare și avea acces direct la suveran. Nicolae Vlădoianu făcea parte dintr-o veche familie boierească din Oltenia. Un reprezentant celebru, generalul Barbu Vlădoianu, a fost participant direct la Marea Unire de la 1859. Dacă ne uităm în scrisoarea lui Eminescu, acesta face referire la legăturile amoroase între domnișoarele de onoare și adjutanți. Cu siguranță despre această relație a fost vorba. În cazul lor, situația era foarte complicată. Maiorul Nicolae Vlădoianu era căsătorit cu una dintre fiicele lui Dimitrie Ghica, beizadea mitică, așa cum i se spunea în epocă, și anume cu Iza Ghica. Fratele maiorului, magistratul Ștefan Vlădoianu, era căsătorit tot cu o membră a familiei Ghica, iar Lucia Ghica, amanta maiorului și doamna de onoare a reginei, făcea parte din aceeași familie, dar din altă ramură. Socrul maiorului Dimitrie Ghica a fost prim-ministru al României între 1868-1870, președinte al Senatului, ministru în mai multe guverne, fiu al domnitorului Grigore al IV-lea Ghica, membru al aristocrației înalte și om politic influent. Este de înțeles de ce această poveste a fost ținută în cel mai strict secret. În cazul lor, regele a fost intransigent. A renunțat la serviciile maiorului Vlădoianu și l-a destituit din funcția de adjutant. Acesta și-a reluat cariera militară și îl găsim în analele militare cu gradul de colonel, iar pe Lucia Ghica a îndepărtat-o de la curte, mai ales că gurile rele ale epocii susțin că ar fi fost însărcinată, lucru inacceptabil. Despre sarcină nu se cunoaște nimic. Istoricii sunt sceptici cu privire la veridicitatea acestei informații. O victimă colaterală a poveștii amoroase a fost tânăra Maria Asan, prietenă cu Eufrosina Grădișteanu și mijlocitoarea întâlnirilor clandestine. A fost și ea îndepărtată de la curte, dar într-un mod fericit am putea spune, pentru că primește o bursă de studii la Paris, unde a rămas câțiva ani, apoi studiază la Strasbourg și Toulouse, întorcându-se după mai mulți ani în țară ca profesoară la Conservatorul de Muzică din București, unde a avut-o ca elevă și pe Tinca Grădișteanu, mama istoricului Neagu Giuvara. Cea care a suferit cel mai mult ca urmare a acestei afaceri amoroase a fost regina Elisabeta, care și-a văzut încrederea înșelată de cele mai apropiate doamne de onoare pe care regele le îndepărtează din suita sa și a trebuit să accepte condițiile stricte de protocol și de selecție a personalului impuse de Carol I. Asta până la următorul scandal amoros petrecut în preajma sa 8-9 ani mai târziu, care i-a avut protagoniști pe domnișoara Elena Văcărescu și principele Ferdinand. Dar asta este o altă poveste despre care am vorbit în alt material, pe care, dacă doriți să-l urmăriți, am să-l pun în descrierea acestui videoclip. Vă mulțumesc fiindcă mă urmăriți, le mulțumesc membrilor pentru contribuția lor prin care răsplătesc strădania povestitorului. Vă aștept în secțiunea de comentarii cu păreri și impresii despre cele relatate și până data viitoare, nu uitați că vă pup, vă iubesc și vă doresc o viață frumoasă.